Bine ați venit la Ecou Critic! Acest podcast apare în cadrul proiectului Filmăm și scriem despre dezinformare, manipulare și ingerință informațională străină, susținut și finanțat de Republica Estoniană din fondurile pentru cooperare și dezvoltare și asistență umanitară. Eu sunt jurnalista Carolina Buimestru, iar invitatul meu de astăzi este domnul Anatol Petrenco, istoric, cercetător, lector universitar, cu o experiență enormă în cercetarea subiectelor de istorie, cu propriile sale cărți scrise deja în acest domeniu, și am dorit să discutăm despre dezinformare și istoria. Cum ele au evoluat în timp și lucrurile cum s-au desfășurat în timp. Eu chiar aș începe cu o poveste personală prin care, de ziua limbii, am nimerit într-un grup de oameni în care, dând să-i felicit cu limba română, am primit reproșul, păi noi vorbim limba moldovenească. Și atunci eu am insistat că nu, eu vorbesc limba română. Dar cum se face că la noi oamenii încă nu știu ce limbă noi sărbătorim și avem această divergență dintre opinii? Da, în primul rând eu vreau să vă mulțumesc pentru invitația care mi-ați făcut-o. În al doilea rând vreau să spun că acest subiect sau aceste subiecte pe care le abordați dumneavoastră cu dezinformările, cu războiul informațional, cu războiul hibrid, aceste subiecte sunt foarte actuale și mai ales la noi, aici în Republica Moldova, în ajun de aceste alegeri parlamentare, pentru că în confruntarea aceasta electorală ar fi bine ca echipele antrenate în aceste alegeri să fie corecte în ceea ce spun. Pentru că am tras și eu cu urechea la ce spun unii, că la noi oamenii mor de foame, că la noi și așa mai departe. Adică sunt niște lucruri spuse intenționat, cu bună intenție, ca să stârnească mila oamenilor, când e vorba de copii, de bătrâni. Sunt niște categorii care întotdeauna sunt mai sensibile și de ce să folosesc fel de trucuri de acestea. Acum, în ceea ce ne privește pe noi, ca basarabeni, pornim de la ideea că întotdeauna în Basarabia majoritatea populației au fost români. Pe noi ne-au numit moldoveni la început rușii țariști, dar nu foarte așa insistent. Pur și simplu au interzis să se vorbească de limbă română, de români, că suntem români, deși unii oameni de știință de atunci chiar ne-au numit români, chiar așa cum suntem, chiar în condiții de țarismului. Dar lucrurile pentru noi s-au agravat începând cu 1924, când după câteva tentative de anexare a Basarabiei, de impunerea puterii sovietice în Basarabia, tentative eșuate de către Uniunea Sovietică, iată că un grup de revoluționari, între care și Grigori Kotovski, cunoscut, au inițiat au venit cu o propunere de a forma o republică autonomă de-a lungul Nistrului, un cap de pod pentru anexarea Basarabiei și sovietizarea României și Balcanilor. Asta e scris în revista Krasnaya Besarabia, numărul 1. E scris despre această sarcină. Adică acolo au început aceste experimentări cu limba moldovenească deosebită de limba română, pentru că a fost așa o teorie și atunci era încă în vigoare. A fost așa un academician mar, arheolog, dar iată, el și-a dat părerea că când se schimbă formațiunile social-politice și limba se schimbă, spunea el. Adică proletariatul victorios în Uniunea Sovietică urma să vorbească o altă limbă decât cei ce vorbea clasa exploatatoare. Și iată ăștia, moldoveniștii noștri de la Tiraspol, au considerat că limba română este limbă franțuzită, este o limbă de salon, este o limbă străină pentru țăranii noștri, sărmanii care lucrează și au luat ca bază limba vorbită de românii de dincolo de Nistru, din satele care am avut sate populate cu români de acolo. Dar această limbă nu era una literară, nu era una dezvoltată, era cu foarte multe rusisme, cu foarte multe așa stâlcită. Iată, ei au considerat că asta este o limbă a viitorului și cel puțin pentru Basarabia, așa se gândeau ei. Dar acest experiment a eșuat,
pentru că era imposibil să vorbești o limbă inventată. Cravată, gâtlegău, de exemplu, se spuneau, sau ștergar, spuneam mână ștergură și multe de astea, știți, luate din limba rusă și adaptate la limba română. La un moment dat a fost introdus chiar alfabetul latin și ei și-au dat seama că, de fapt, cu așa perspectivă ieșuiez. Chiar au tradus unele opere au publicat, scuzați, niște opere de Eminescu, din Creangă, pentru că și-au dat seama că literatura asta numită moldovenească nu poate să fie luată de nicăieri, trebuia să fie o bază. După care, în 1937-38, acești intelectuali de acolo care au încercat cumva să inventeze o limbă, chiar trecând-o pe grafia latină, au fost toți uciși și nimiciți și s-a lăsat așa numită limbă moldovenească cu litere rusești. Ceea ce în 1940, când Basarabia a fost ocupată, când a fost anexată de Uniunea Sovietică, această limbă și acest alfabet rusesc a fost impus și basarabienilor de aici și eu aș îndemna să mergeți la bibliotecă, este Moldova socialistă, așa se numește ea, și acolo sunt texte scrise în limba numită moldovenească, limbă păsărească. Mie mai ușor îmi vine să iau un text în limba rusă, să citesc, decât să înțeleg ce e scris acolo. Este foarte greu de înțeles. Până după moartea lui Stalin, după care s-a revenit. Dar, ca să răspund la întrebarea dumneavoastră, deci la noi aici această sintagmă, limbă moldovenească, a fost susținută permanent de către autorități, cât a existat Uniunea Sovietică, și chiar în 1989, la 31 august, avem stradă în centrul orașului, care se numește 31 august 1989, când a fost aprobată limba moldovenească trecută la alfabetul latin. Dar tot moldovenească a fost numită, pentru că intelectualii de atunci nu au mai putut face încă un pas ca să recunoască că e limba română. Din vari motive, din frică față de autoritățile comuniste care nu vreau să cedeze. Din frica asta ca nu cumva să reunească Republica, răsăsă moldovenească atunci încă era cu România și fel de alte, niște pseudo-fapte, de fapt, fapte. Era regretatul Valentin Mândăcanu, care s-a adresat la acești intelectuali moldoveni, patrioți fără dor și poate, și o zis, băi, lăsați prostii, limba română, hai scrim limba română și atâta. Dar era o minoritate. Ei, iată că, în sfârșit, după proclamarea independenței Republicii Moldova, limba română a fost fixată în declarația de independență. Pe urmă, foarte mult timp am rămas în Constituție cu limba moldovenească, deși la noi se predă limba română, istoria românilor, literatura română. Noi am revenit la normalitate și, în sfârșit, acum 2 ani, și în Constituție a fost introdusă această sintagmă limba română și aici noi, ca și cum am rezolvat problema. Dar, în ceea ce privește, iată, populația, în ceea ce privește oamenii simpli, în continuare spun că e limba moldovenească și aici este și un fel de atitudine protestatară față de oficiali. Pentru că dacă e vorba de socialiști, ei nu recunosc limba română, ei consideră în continuare că e limba moldovenească, ceea ce este absolut greșit. Sau Stepaniuc, de exemplu, el niciodată n-a recunoscut, domnul Stepaniuc n-a recunoscut că e limba română. Eu sunt generația care a avut noroc să facă deja studiile când avem un stat independent. Eu la școală întotdeauna am avut cartea de limba română. Nu am avut niciodată un manual de limba moldovenească sau să învăț limba moldovenească. Am avut întotdeauna istoria românilor. Prin urmare, pentru mine întotdeauna a fost o neînțelegere atunci când mergeam în public, undeva cu prietenii sau lucrurile astea și întotdeauna primeam că e limba moldovenească, dar pe manualul meu și eu am învățat limba română. Iată această divergență, de ce oamenii au o reticență să spună limba română ca limba oficială, da? Și aici întotdeauna îmi dădeau întrebarea asta și mulți îmi răspundeau că s-ar simți cumva că ei trădează sau că, iată, patriotismul ăsta, ca și cum dacă tu ești din Moldova, neapărat tu vorbești moldovenească, de nu tu trădezi patria și cumva te unești cu România sau cumva, dacă tu vorbești română, mergi în România.
Iată, repulsia asta, eu nu știu de unde să trage față de a recunoaște că limba este română. Sigur, trebuie întrebați oamenii ăștia de ce. Era un fel de explicație că bunei mei au vorbit moldovenește, părinții mei și eu tot moldovenește vorbesc. Adică așa foarte simplist. Este vorba, eu cred că, de această nedorință de a recunoaște unitatea neamului românesc. Eu cred că asta e problema. Și este o problemă mult mai mare decât ceea ce discutăm noi aici. Adică un grup de oameni, o pătură de oameni care consideră că limba moldovenească este treaba lor. Asta este, iar omul are dreptul să știe adevărul, dar cu același succes poate să rămână și în neadevăr, e treaba lui. Dar este cu totul altceva atunci când autoritățile statului, și în caz de față a Republicii Moldova, nu recunosc că noi suntem români. E foarte bine că și este un merit, fără incontestabil, că s-a recunoscut limba română, că iată, avem sărbătoarea 31 august, este ziua limbii române. Nu știu dacă mai sunt așa țări care au așa sărbători. Noi avem și e foarte bine. Și dincolo de Prut, de asemenea, a fost acceptată această sărbătoare a limbii, pentru că limba dă caracteristica poporului. Ea este un semn foarte distinct pentru popor. Partea proastă pentru Republica Moldova este că oficial noi suntem recunoscuți ca moldoveni. Iată, da, limba română, literatura română și așa mai departe, dar când este vorba de identitatea noastră națională, atunci se opresc la moldoveni. Da, noi suntem moldoveni, ca să fie foarte clar. Noi trăim suntem pe teritoriul vechiului Principat Moldova. Da, este adevărat. Dar noi facem parte dintr-un neam mult mai mare decât doar mahalaua asta numită Moldova. Înțelegeți? Și iată aici, cu regret, și autoritățile noastre nu mai vor să mai facă un pas și să recunoască că suntem români. Deci băștenașii care vorbesc limba română, care recunosc limba și literatura română, știu istoria, sunt români și tot. Și nu avem nimic de pierdut, numai de câștigat. Eu mă refer la Republica Moldova. Republica Moldova are doar de câștigat. Și atunci când conducerea spune clar că noi suntem români, vorbim limba română, suntem al doilea stat român, românesc sau român și așa mai departe, nu avem nimic de pierdut. Chiar dacă ne integrăm în Uniunea Europeană, ne integrăm cu valorile, cu moștenirea care o avem noi, cu valorile naționale care le avem din trecut și asta nu mă ne ușurează. Nu știu de ce. Adică este un răspuns, tot din considerente electorale. Știți că dacă spunem moldoveni, poate ne votează mai mult. Nu știu dacă mai mult ne votează, îi votează sau nu îi votează, dar este... Doamna Carolin, noi dacă nu ne bazăm pe adevăr, cum n-ar fi el de amar adevărul ăsta, dacă nu te bazezi pe adevăr, mic sau mare, n-ai șansă. Până la urmă tot adevărul este. Imaginați-vă că suntem integrați în Uniunea Europeană și ne întreabă un francez sau un neamț, dar ce clasici aveți, bă? Eminescu, da? Creangă, Sadoveanu și alții. Băi, stați, dar românii ce au? Nu tot aceea. Și atunci te prind cu minciuna asta, că noi nu avem ceva specific, deosebit, cu totul deosebit de ceea ce au frații noștri de dincolo de Prut. Iată, continuăm șirul logic. Recent chiar au apărut pe rețele unele videouri în care încearcă să argumenteze că, iată, Moldova, înaintea României, Moldova este acea lui Ștefan, că vorbim moldovenește, este legitim. Și de unde se trage acest neînțelegere? Și ce limbă vorbea Ștefan cel Mare? Nu, câte am auzit eu de astea, câte întrebări. Da, ce limbă vorbea Ștefan cel Mare? Este interesantă această întrebare care o puneți dumneavoastră, mai ales că și pe mine mă miră lucrul ăsta, că Ministerul Justiției a aprobat Partidul Moldova Mare. Este foarte rău și foarte primejdios, pentru că Moldova Mare este un partid politic care e înscris în cursa electorală și care pledează pentru restabilirea Principatului Ștefan cel Mare. Dar asta știți ce înseamnă? Asta înseamnă să nu recunoște realitățile de astăzi, să nu recunoști frontierele de astăzi, sau asta vine în contradicție cu actul final de la Helsinki din 1975, care e scris acolo clar: frontierele din Europa sunt inviolabile, ele nu pot fi schimbate, nici într-un fel. Ele pot fi schimbate numai atunci când este bună înțelegere între părțile interesate. Și avem aici cazuri când s-au unit cele două Germanii și a dispărut o frontieră, când s-au despărțit Cehia de Slovacia, a apărut o frontieră. Nu mai vorbesc de Iugoslavia, care era un stat unitar până la căderea comunismului și acum sunt 6 state independente. Adică pot fi făcute modificări,
Dar aceste modificări nu trebuie să afecteze interesele celorlalți. Sau aici, dacă e vorba de Principatul lui Ștefan cel Mare, știm că sudul Basarabiei și nordul nordul Bucovinii au fost luate de URSS în 1940, date Ucrainei și acum Ucraina fiind stat independent, posedă aceste teritorii. Frontierele dintre România și Ucraina au fost recunoscute de către autorități la București. Republica Moldova, de asemenea, a fost recunoscută ca stat independent și asta este o recunoaștere internațională. Deci frontierele astea, ele sunt recunoscute, ele nu pot fi schimbate. Deci este mișcare unionistă aici la noi, Republica Moldova, care spune că vrem să reîntregim neamul. Asta se are în vedere în frontierele actuale a Republicii Moldova și se poate lucrul ăsta de făcut. Și Constituția prevede ori printr-un referendum la care majoritatea cetățenilor se pledeze pentru unirea Republicii Moldova în frontierele care sunt acum, sau cu 2/3 a votului parlamentarilor. Deci este posibil. Ceea ce spune Moldova Mare, asta cum își imaginează ei că pot să o facă? Pot să intre în război? Oricum să restabilească. Sunt niște lucruri absurde și primejdioasă. Dar știți de ce primejdioasă? Pentru că la un moment dat, și exact la tema la un moment dat așa apare o idee naivă, așa stângace, și când colo cuprinde masele și începe să fie într-adevăr promovată și așa mai departe de către mulțime, și atunci iar frontierele nu se schimbă ușor. Ajungem la război. Ia că Putin a încercat să schimbe frontiera cu Ucraina și vedem că al 4-lea an deja suferă oamenii și acest război foarte sângeros continuă. Eu vorbind cu mai multe persoane, de mai multe ori am primit reproșul ăsta că s-ar vorbi despre anexare. Da? Noi vorbim despre anexare, alții vorbesc că nu, de fapt a fost eliberare. Iată, așa încetșor mergem la subiectul ăsta care pe mulți încă nu este clar. A fost anexare sau a fost pur și simplu eliberare? Da. Doamna Carolina, încă aici o completare trebuiește. Sunt unii care consideră că Republica Moldova este moștenitoare de drept a Principatului Moldova. Ați spus de asta, da? Da. Eu vreau să spun că ăștia care spun că la 1359 s-a creat Principatul Moldova, dar România la 1559. Deci, iată că moldovenii sunt mai vei ca români, știți, povești de ăștia. Așa s-a întâmplat că Principatul lui Ștefan cel Mare a fost ciopărțit de către țarism și interfluviul ăsta dintre Prut și Nistru a fost anexat la Imperiul Țarist și transformat într-o gubernie. Atunci când a apărut această posibilitate, modernitate deja, noi vorbim de Evul Mediu, dar când vorbim de modernitate, iată că principatele române, se mai numește și dunărene, iată că aceste principate s-au unit. Și Principatul Moldovei, ce a rămas din Principatul Moldovei, și-a dat toate drepturile noului stat creat România. Deci, dacă vorbim de cine este moștenitorul Principatului Ștefan cel Mare, România de astăzi, Bucureștiul este moștenitor, dar nu Chișinău. Noi atunci eram gubernie rusească, noi habar n-aveam de ce se întâmplă acolo. Așa că acestea sunt niște speculații, exact așa la fake-uri de astea, cum spuneți dumneavoastră, ele trebuie combătute cu răbdare și cu argumente, și argumentele sunt pe față. Nu avem noi timp aici ca să discutăm. Iar în ceea ce privește 1940, aici înainte de 40 de 1918, trebuie să spunem, că în 1917 Imperiul Țarist s-a destrămat. A fost un război lung pentru ruși și foarte sângeros. Ei s-au implicat chiar din primele zile ale primului război mondial și au suferit eșec. Iată, pe fundalul acestor eșecuri și a problemelor care s-au ivit acolo, în Rusia mă refer, iată că s-a destrămat, țarismul a căzut, Rusia a fost proclamată Republică și atunci s-a dorit ca popoarele care făceau parte din Imperiul Țarist să formeze un fel de Statele Unite ale Americii. Sunt publicate documentele referitoare la vara anului 1907 și toamna, așa, prin septembrie 1917, când venise niște, tot moldoveni de noștri, de acolo făcut de la Petrograd, așa s-a numit atunci orașul, aici în Basarabia și făceau agitație pentru adunarea constituantă care era planificată pentru ianuarie și a fost convocată la 5 ianuarie 1918, și să transforme aceste popoare
republici numite, republici, și aici toți s-au numit Republica Democratică Moldovenească și Ucraina tot, și Belorusia și toate. Deci aceste republici ca un fel de federație americană. Și sunt aceste procese verbale și aceste discursuri, deci asta s-a dorit. Dar așa s-a întâmplat, că au venit bolșevicii la putere și bolșevicii au negat absolut tot ce a fost până la dânsă, inclusiv și aceste alegeri. Lenin, când a văzut că bolșevicii sunt în minoritate în această adunare constituată, asta înseamnă un parlament. El a dat ordin ca acest parlament să fie dizolvat. Și într-adevăr, pe data de 6 ianuarie, ușile au fost închise și deputații au fost fugăriți. S-a terminat pentru că Lenin nu accepta așa numitul parlamentarism burghez. El vrea soviete. Sovietele erau ceva nou și erau, așa credea el. Și astfel, basarabenii s-au orientat spre o republică independentă. Pe data de 24 ianuarie 1918 a fost proclamată Republica Democratică Moldovenească independentă de cei ce au fost cândva țarismul. Dar așa s-a întâmplat aici la noi, că frontul rus de la Iași, dincolo de Prut, s-a destrămat, soldații nu mai ascultau de ofițeri, soldații erau de fapt niște țărani îmbrăcați în haine militare și în armată, cu regret, erau aceleași reguli ca și în societate. Erau boieri, aristocrații care neglijau viața celorlalți oameni, pe ceilalți oameni. Erau parcuri în orașele din Rusia în care spunea, deci țăranii, soldații și câinii n-au acces în parc. Adică discriminarea asta era foarte clară și discriminarea asta s-a răsfrânt și în armată. Și când au căzut țarismul și jurământul ăsta dat țarului nu mai funcționa, au fost cazuri de linșaj a ofițerilor de aici. Și așa mai departe. Deci acești soldați anarhizați intrau în gospodările oamenilor, tăiau purcei, găini, intrau în beciuri, se îmbătau, violau femei și așa mai departe. Și atunci a intrat la rugămintea sfatului țării, de fapt era Consiliul Directorilor, un fel de guvern, a fost chemată, invitată armata română ca să facă ordine. Și armata română a făcut ordine. I-a fugărit pe bolșevici dincolo de aceste bande militarizate și nesupuse nimănui, anarhizate. Și iată, în așa condiții a fost pur și simplu, au apărut așa condiții de unire. Și această unire a Basarabiei, a Republicii Democratice Moldovenești, în paranteză Basarabia, s-a unit cu patria mamă România, fapt recunoscut internațional, cu excepția Japoniei, dar Japonia nu când n-a fi vrut eu, tot rușii au influențat ca să nu fie și ea de acord cu această unire. În orice caz, România întregită a fost recunoscută și inclusiv și de URSS. Aici sunt niște opinii că unii colegi de-ai noștri spun că rușii niciodată n-au recunoscut integritatea României, dar nu stabilește relații diplomatice cu un stat față de care ai pretenții. Sau URSS a stabilit relații cu România, a avut ambasadă în România, iar este un document foarte important semnat de Litvinov și Titulescu, prin care un proiect de asistență mutuală între cele două state, prin care cei doi demnitari, dar Litvinov nu era un oricare, el era unul din cei mai capabili. Stalin nu l-a represat în 1939. Dimpotrivă, când a ieșit din funcția de comisar a poporului pentru afaceri externe, l-a trimis ambasador în Statele Unite ale Americii. Adică Stalin avea încredere în trânsul, avea toată încrederea și, cum să spun eu, era un sprijin. El și Litvinov, și Titulescu din partea României, ministrul de externe. Deci au semnat acest proiect de acord în care Nistru, ca frontieră între URSS și România, a fost menționat de 4 ori. Este foarte important lucrul ăsta. Adică atunci, în momentele astea de după 1924, până prin 34-36, lucrurile erau clare. Se schimbă când Uniunea Sovietică se apropie de Germania și când a fost semnat pactul Ribbentrop-Molotov, prin care cele două tiranii ale timpului, cele două dictaturi au împărțit între ele Europa de Est. Și la punctul 3 al protocolului adițional secret, care se referă la România, iată că Basarabia a fost trecută ca sferă de interes a URSS.
Lucrurile sunt clare. Sovieticii au transformat regiunea Odessa, districtul militar Odessa în front, așa s-a numit, frontul de sud-vest, în frunte cu Zhukov. Zhukov era general de armată, el luptase la Halhengol în extremul orient, a fost chemat de acolo și numit aici, deci Uniunea Sovietică a fost pregătită de război împotriva României și în așa condiție a fost înaintat acest ultimatum. Am ca să răspund la întrebarea care a spus, eu n-am uitat. Nu a fost și nu avem documente ca cel puțin un om, eu nu zic de o organizație, de un sindicat în România care să ceară instaurarea puterii sovietice în Basarabia, să ceară unirea Basarabiei cu URSS. Nu avem așa ceva. Și asta este clar de ce nu avem. Lumea nu dorea să fie subjugată de sovietici. Cu toate posibilitățile care erau atunci, totuși lumea știa ce se întâmplă în Uniunea Sovietică. România avea ambasadă, erau ziariști care lucrau, adică toate aceste persecutări, marea teroare, cum s-a ascuns marea teroare. Dar aici noi nu avem timp să vă spun de foamete care a fost organizată și foarte mulți localnici de dincolo, localnici, locuitori de dincolo din Nistru treceau Nistru în România. Mulți dintre ei erau români, dar nu numai români, erau și ucraineni, erau și ruși, erau și evrei, toți care vreau să trăiască și nu aveau posibilitate, că era holodomor la dânsi, în 31-32. Deci, aici prim-ministru pe acele timp era Nicolae Iorga, care s-a adresat Ligii Națiunilor și a spus, uitați-vă ce se întâmplă în Uniunea Sovietică. Oamenii ăștia, și erau oameni martori care spuneau ce se întâmplă acolo. Adică în România, opinia publică știa ce se întâmplă și nu erau oameni care să vrea unirea Basarabiei, asta e exclus. Era Partidul Comunist în ilegalitate, care vrea să instaureze comunismul în România. Asta este altceva, pe România în ansamblu, dar așa să zici că vor cineva... A fost un act de jaf teritorial, pentru că rușii nu s-au limitat doar la Basarabia, dar au luat și ținutul Herța și în nordul Bucovinii, câteva insule de la gurile Dunării, ceea ce demonstrează că numai o eliberare a fost o ocupație clară. Și frontiera asta de pe Nistru nu a fost lichidată, a fost pusă de sovietici frontiera pe Prut, dar pe Nistru așa și-a rămas. Deci basarabienii, deci din Chișinău, dacă vrea să meargă cineva la Tiraspol, nu putea să facă. Numai șefii puteau, ăștia care conduceau Republica, dar așa, chiar și un director de fabrică sau cineva sovietic, nu așa, nu aveau posibilitatea asta să o facă. Așa că aici e foarte clară. Eu cred că noi, istoricii, am demonstrat cu lux de amănunte că nu a mai fost eliberare și nu mai știu cine este, numai cei mai retrogradați să consideră că e eliberare. A fost ocupație. Există totuși încă divergența asta. Probabil că mulți privesc la faptul că e eliberarea de nazism. Eu intuiesc că asta ar fi explicația de ce oamenii încă consideră ca eliberare. Când îi întreb, tot fac trimitere că, iată, noi am câștigat nazismul. Da. Dar de ce totuși se face această confuzie și este o percepție greșită ca eliberare sau, și cum o putem combate? Da, e vorba de altceva, e vorba de încheierea celui de-al doilea război mondial și aici sigur că sovieticii în 1944 au intrat în nordul Basarabiei și pe urmă începând cu august, cu 20 august a început numită operațiune militară Iași-Chișinău, în care au ocupat întreaga Basarabie și au mers mai departe spre sud, încolo la București. Sovieticii au revenit în aceste teritorii care le-au ocupat în 1940. Acum, unii, poate că comuniștii, poate că Voronin așa consideră că în 1944 iar ne-au eliberat. Eu vreau să spun că în 1944 sigur că sovieticii erau, forțele militare ale URSS erau în ofensivă foarte puternică, ceea ce l-a și făcut pe Churchill să semneze cu Stalin în octombrie 1944 numitul pact de procentaj în care s-au împărțit sferele de interes ale occidentalilor și cu rușii și România a fost și ea acolo, 90% pentru ruși, 10% pentru occidentali.
Iar în ceea ce ne privește pe noi, cei din Basarabia, au fost restabilită numita RSS moldovenească, aceea care a fost creată în august 1940. Eu am citit documentele, deci atunci când au venit primul mare oraș a fost Soroca, la Soroca. Deci aici la Soroca s-a stabilit guvernul, așa s-a numit, guvernul, erau comisari toți, Consiliul Comisarilor Poporului al RSS moldovenești și pentru Chișinău. Deci era și secretar al Partidului pentru Chișinău, era și secretar, era președintele Consiliului Orășănesc. Deci ei erau la Soroca, în teritoriile astea nu erau numite de dâns și eliberate, nu erau sub controlul lor, dar deja toată structura administrativă era a lor și era pregătită. Și într-adevăr, în 23 august, când au intrat aici în consideră 24 august, ei zic eliberare. Deci uitați-vă, pe data de 23 august are loc ieșirea României din război prin decretul lui Mihai, regelui Mihai, prin care România iese din război și acolo e scris, de acum încolo priviți pe sovietici ca prietenii voștri. Adică dacă ieri au fost adversari, de acum încolo nu mai trebuia să fie adversari. Sovieticii însă s-au purtat foarte neprietenos cu România și au considerat-o dușmană până la semnarea armistițiului. Iată, aici, acest teritoriu și Chișinău a fost deja eliberat de armata română. Am documente, ceea ce vă spun, bați documente. Aici, în Chișinău, doar o garnizoană germană nu mai luptat. Și oamenii care au murit sunt înmormântați la cimitirul la Doina. Este un segment acolo de cimitir unde sunt îngropați germani. Apoi germanii și ei sunt apărătorii Chișinăului. Și poate mai erau niște români care erau așa fanatizați, dar în rest aici nu s-au dat lupte, aici pentru Chișinău. În Zadar spune că ne-au eliberat, că aici nu a fost niciun fel de eliberare, a fost ocuparea unor teritorii părăsite de către armata și administrația românească, așa că nu avem niciun prilej. Și într-adevăr a fost în timpul războiului a fost o administrație militară, a fost, putem să spunem, dictatură militară, deși foarte multe lume consideră fascistă și nu știu ce, aici, în Basarabia, a fost înlocuită administrația românească cu una sovietică, dură, o administrație care i-a vânat pe bărbații noștri și i-a trimis pe front, fără ca să ăștia să fie bine instruiți, îi învăța numai la jis, la prava, la levă, deci cele mai elementare cuvinte și i-au trimis pe front. Am înregistrări cu veterani de război care au supraviețuit și care spuneau ce s-au făcut. Ei lua cu japca, tatăl cu 3 ficiori, pe toți îi lua și îi trimite la front. O săptămână, 10 zile de instrucțiuni, la jis, stai, na leva, na prava, așa cele mai elementare și îi trimite carne de tun la Balaton, pe urmă la Berlin și la Königsberg, acolo au murit. Noi avem vreo 50.000 de ostași basarabeni muriți pe front. Carne de tun, pentru că sovieticii îi trimiteau pe dâns și vedeau de unde se trag mitralieri, cu mitralierele germane, trageau cu tunurile acolo și după care mergea armata bine instruită. Și atunci de ce noi avem în societatea noastră așa o întipărire, o idee colectivă, la mai mulți am observat, bine, nu generalizez, dar unii oameni mi-au spus că, păi, românii erau mai răi decât sovietici. Da, așa ni s-a spus nouă de la 1944, că boierii români, exploatatorii muncii omului de către om, că basarabenii erau inferiori românilor, și așa mai departe, ceea ce nu corespunde adevărului, pentru că știți, era Constituția, așa cum era România. Da, avea defecte, noi nu idealizăm România interbelică. Erau și anumite lapsusuri și în economie, dar în același timp vreau să spun că România a fost un stat cu mai multe partide, și asta e știut, aici nici nu trebuie să demonstrăm. Avea Constituție, era instituția regală care era totuși un era un fel de supraveghetor a respectării legilor, erau sindicate, cine nu-i putea să adreseze, erau aici în Basarabia am avut un sistem judecătoresc foarte bun, au venit judecători foarte buni aici pentru basarabeni. Și așa mai departe. Adică nu este adevărat că noi am fost discriminați acolo. Că erau oameni săraci, erau bogați, da. Important aici să subliniem reforma agrară. Țăranilor noștri li s-a dat de la 6 până la 10 hectare de pământ.
în proprietate privată, el putea să cultive pământul, să-l vândă, să-l schimbi și așa, să-l lasă moștenire pentru, sau zestre putea să dea și așa mai departe. Adică a fost un stat mediu dezvoltat, România, cu o democrație bazată pe Constituția belgiană, scuzați, vă rog, Belgia este tot țara occidentală, și așa mai departe, că erau neajunsuri, da, că erau jandarmii români care îi băteau pe basarabeni, dar lumea nu știe că și basarabenii nu erau niște sfinți, că au fost cazuri când basarabenii se năpusteau asupra soldaților români și hai să-i bocănim și așa mai departe. Deci viața a fost viața așa cum este și dacă se extrag din aceste realități numai niște fapte și se aduc la absurd, atunci sigur că se deformează această realitate care a fost. Dacă privim istoria ca un instrument al manipulării, așa a fost în perioada sovietică, cum se face că noi avem atâtea istorii deja documentate despre deportări, despre foame, da? Iată, după ce noi am fost așa numiți eliberați, atunci de ce când vorbești acum în public, oamenii nu simt nu-și amintesc aceste lucruri, dar cumva îi glorifică trecutul și iată se evită să discute sau să evită în genere, oamenii nu-și reamintesc asta. Da. Ascultați, în manuale de istorie în perioada sovietică era îndoctrinare, nu era manipulare. Îndoctrinare asta însemnând că în fiecare temă, la fiecare temă se arăta rolul Partidului Comunist, rolul luptei de clasă, că clasa proletariatului este avangardă, că prin revoluție socială vine la putere, că o rânduire socialistă și a doua etapă, comunismul, sunt superioare celei capitaliste și așa mai departe. Asta era așa permanent, că Lenin era un geniu, cu Stalin, atâta timp cât a fost el la putere, alt geniu și așa mai departe. Uniunea Sovietică era bastionul păcii. Deci erau niște teze care se inoculau elevilor. Din clasa întâia era scris mama, tata, Lenin, era mai departe și așa mai departe. Și așa erau. S-au păstrat manualele astea. Iar în ziua de astăzi, noi suntem martori a unei manipulări a istoriei, a folosirii istoriei în scopuri propagandistice și în scopuri, noi spunem manipulare. Știți în ce sens? În sens electoral. Care este scopul, iată, acestor fake-uri și a propagandei rusești aici în Republica Moldova? Ca să-i determine pe basarabenii noștri să spună că e bine să voteze cu Dodon sau cu socialiști, cu partidele care spun că cu rușii ne va fi foarte bine. Și gaze naturale ieftine și petrol și așa mai departe. Deci aici istoria, eu sigur că sunt atent la ceea ce ne se spune nouă și istoria este într-adevăr istoria actuală, istoria contemporană, ea este așa prezentată de către propaganda rusă, cu referire aici la Republica Moldova, în sens că ce fel de stat e Republica Moldova? Ei zic în limba rusă nedogosударство, adică noi n-am crescut încă la un stat normal, că la noi e dictatură, ascultați ce spune ăștia, că e dictatură și ca opoziție la democrație. Democrația este atunci când alegerile sunt ritmice, așa cum spune Constituția, când se respectă legile, când funcționează statul de drept cu cele trei ramuri, deci executivă, legislativă, judecătorească și mass media, punem și încă așa o putere, și la noi, slava Domnului, funcționează, că dacă n-ar funcționa, n-ar mai ieși ăștia în stradă să spui că e de dictatură și Maia Sandu dictatoare și așa mai departe. Deci lucrurile astea trebuie spuse în sensul apărării democrației și noi încercăm să apărăm. Uitați-vă la ruși, din 2000 tot Putin, suntem o generație de oameni întregi care cred că este ceva dat de la Dumnezeu. Veșnic acolo, conduce cu Federația Rusă și alți dictatori. Și asta ar fi unul. Doi, aici tot din partea propagandei rusești se vorbește despre necesitatea restabilirii prietenii dintre noi și dânsii și un șir întreg de alte momente legate de trecutul nostru, Chișinău, Ruski Gorod, așa ca și Odessa, Ruski Gorod. Adică ei așa încet doresc să demonstreze că totuși noi suntem de zona lor de interes, de influență,
că locul nostru este aici în Uniunea Vamală, Rusia, Belarus, Kazahstan, drumul spre Europa este foarte departe și foarte primejdios și riscant și așa mai departe. Deci aici sigur că este o luptă în sensul în care se determine pe cetățenii noștri să voteze forță care pledează pentru Rusia. Și aici, fiindcă suntem cu dumneavoastră la această emisiune, trebuie să le spunem cetățenii noștri să se uite pe hartă. Între Republica Moldova și Federația Rusă este Ucraina. Și cu regret, partidele astea care pledează pentru Federația Rusă, prietenia cu Federația Rusă, nu au spus nici un cuvânt în privința războiului agresiv pe care îl poartă Federația Rusă în Ucraina. În fiecare dimineață ne trezim și ne uităm la știri, este bombardat Odessa, Harkov, alte orașe, mor oameni aproape în fiecare, nu, noaptea așa cum ar ei noaptea bombardează. Și iată că acești oameni politici ai noștri care țin cu Putin și cu Rusia, care strigă Putin sila, iată că n-au așa o capacitate să condamne acest război. Ei pe noi ne cheamă să facem prietenie cu un stat agresor, Putin, care este recunoscut ca criminal de război, cu dânsul, da? Scuzați, vă rog. Păi, iată, întrebarea mea, dacă să revin la ea, eu am încercat să explic lucrurile, că de fapt deportările și foametea și toate lucrurile astea, ele se evită a discuta, da, tot pentru ca să șteargă o bucată din neplăceri sau nedorință și cumva să lustruiască, da, o imagine a agresorului în cadrul războiului cu Ucraina. Și foametea organizată, să nu uităm de asta. Acum eu răspund la întrebarea aceea care ați formulat-o. Da. Știți cum a fost o perioadă de timp în care s-a impus un singur punct de vedere în perioada sovietică, cu foamea. De ce a fost foame? Că a fost secetă și de-atât au murit oamenii. Dar iată că lucrurile au fost altfel. Da, au fost secetă, dar secete au mai fost, dar nu au fost așa catastrofă umană sau chiar un genocid care s-a produs aici cu 200.000 de oameni morți. Asta datorită politicilor care s-au promovat aici. Pe urmă, deportările. Răspunsul lor este было за что, adică i-au deportat pe exploatatorii muncii omului de către om. Și lucrurile astea nu erau foarte scoase în evidență. Lumea au cam uitat. În perioada independenței, la noi așa cam din 1988, apar primele publicații privind problemele tragice și până în ziua de astăzi. Știți care este răspunsul? Lumea nu se schimbă așa de repede cum se schimbă, de exemplu, poziția în istoriografie, cum istoricii noștri au făcut și toată intelectualitatea, nu numai istoricii, și ziariștii, și lingviștii, și oameni politici au făcut foarte mult ca să revenim la adevăr. Și l-am prezentat acest adevăr și în manualele noastre, acum se scrie despre deportări, despre foamete și de politicile promovate de rusificare și de deznaționalizarea noastră. Toate astea sunt. Dar trebuie timp să treacă ca lumea să conștientizeze. Mentalitatea oamenilor nu se schimbă așa de repede cum se schimbă știința, de exemplu, sau cum se schimbă viața socială. Noi trăim acum, uitați-vă ce autobuz luxoase sunt, ce posibilități, ce medicină avem performantă. Aici da, dar mentalitatea rămâne corect aceia care au moștenit-o ei din copilărie, cum eu vorbit în familie și așa mai departe. În prezent, chiar acum se scrie istoria și avem în apropiere, vecinii noștri sunt în război. Desigur că noi ne confruntăm cu problemele, fiind și noi într-un război informațional, toate lucrurile astea nu au cum să nu fie reflectate în istorie și chiar acum se scrie istoria. Dacă să analizăm din perspectiva aceasta, cum s-au schimbat lucrurile de la independență încoace și anume cu accentul faptului că, iată, avem războiul la frontieră, manipularea, dezinformarea, cum a luat amploare de la independență încoace și care sunt falsurile care ați putea să le enumerați pe scurt? Falsurile care se folosesc de către ruși se referă și cel mai evident așa cu 9 mai. Adică 9 mai 1945, atunci când coaliția antihitleristă a învins Germania. Iată că
e bine că Putin se interesează de istorie, dar este una când noi studiem istoria și este altceva când un om de stat, a unui stat foarte mare, cum este Rusia, stat cu potențial nuclear, el își dă părerea. Amă el când își dă părerea, ăștia istoricii trepăduși de acolo încearcă și ei cumva să modifice și manualul lor să reflecte așa cum spune dictatorul. Și aici părerile lui față de Victoria, ele sunt distorsionate, pentru că a fost un moment când spunea că doar Uniunea Sovietică a câștigat războiul, fără ca să aibă în vedere și contribuția Statelor Unite și a altor popoare, a Europei în ansamblu care a fost subjugată de Germania. Pe urmă, la un moment dat, spune că doar Rusia au câștigat război, fără ucraineni, că el are, acum, dacă e în război cu Ucraina, iată că neglijează și rolul Ucrainei și a Belorusiei, ceea ce este absolut greșit. Aceste teze sunt greșite. Știți de ce? Pentru că contribuția și a Ucrainei și a Belorusiei a fost atât de mare. Atunci când s-a constituit Organizația Națiunilor Unite, a fost admisă Uniunea Sovietică și două republici unionale, Ucraina și Belorusia, ca dovadă că contribuția lor la victoria asupra Germaniei hitleriste a fost foarte mare. Acum, asta sigur că ne afectează pe noi cu numitul Ruski Mir. Vedeți că ei consideră că acolo unde se vorbește limba rusă, asta este teritoriul rusesc. Ei de atâta și luptă în Ucraina pentru că ei spun așa că această comunitate a rușilor trebuie să aibă dreptul la limba rusă să vorbească, să fie a doua limbă de stat, spune, și așa mai departe. Aici eu vreau să spun, și asta numai decât trebuie să accentuăm. Atunci când s-au proclamat statele independente, fostele republici unionale, state independente, asta a însemnat revenirea la valori naționale, dar limba este un semn foarte important a unei naționalități, a unei națiuni. Și în cazul nostru e limba română. Noi nu întâmplător vorbim atât de mult despre limba română. Iată, și dumneavoastră cât și telespectatorii știu că avem niște deputați, categoric nu vreau să vorbească limba română, fiind deputați. Adică în ședința Parlamentului vorbeau doar limba rusă. Nu întâmplător. Nu că nu știu limba română, dar nu vor eu. Pentru că ei consideră că asta de fapt este dreptul lor, că Basarabia de fapt este rusească și degeaba noi ne zbatem aici că... Și asta este cel mai mare fake cu care noi trebuie să luptăm. Și trebuie să spunem la toată lumea. Odată ce Republica Moldova este priorit. Noi suntem stat național, vreau să vă spun. Românii, uitați-vă după sondajele, după recensământ. Acolo e scris așa, moldoveni și români în sumă suntem 87%, adică noi suntem stat național. Chiar dacă unii se consideră moldoveni, ei de fapt sunt români și vorbesc limba română. Așa că noi avem dreptul la limba noastră, la limba română. Lasă unii zic că moldovenească, nu, așa, pe mine personal nu mă supără. Altceva când funcționarii spun, asta e altceva, dar dacă un șofer de troleibus sau cineva acolo la piață spune, nu mă deranjează. Deci primejdea pentru noi este mare, pentru că a doua limbă, limba rusă, limbă de stat, asta înseamnă numai limba rusă. Asta înseamnă din nou rusificare, asta înseamnă să vorbește limba rusă dacă este într-un spațiu de este un singur rus și așa mai departe. Noi trebuie să ne apărăm și identitatea națională și limba română trebuie să ne apărăm, ca așa cât putem noi, pentru că asta ne salvează. Iată, dacă totuși legăm un pic și de, dacă avem încă un pic de timp, să discutăm și un pic și despre dezumanizarea războiului din Ucraina, și anume fake-urile și narrativurile care sunt legate de Ucraina, ele vin. Istoricii au început deja, cred că, să se uite și peste aceste subiecte sau încă urmează să le... Dar, desigur că multe narrative se trag, nu chiar acum prezente sunt create, dar vin din trecutul mai îndelungat, ca... cum ați menționat, Ruski Mir și toate fake-urile astea, ele se adună și se creează și ele vin tot dintr-un oarecare trecut. În ceea ce m-am documentat eu anterior, am văzut că, da, într-adevăr, cu cât timpul trece mai mult, cu atât mai neclar și mai ușor să manipulezi o anumită informație și să dai într-un fel. Iată, în contextul ăsta, ce puteți să ne spuneți? Da, uitați-vă, aici sigur că este un război propagandistic, un război informațional de ambele părți. Eu vreau să spun că Ucraina a dat dovadă de
o capacitate de apărare foarte bună în privința fake-urilor acestor minciuni. Deci o luăm așa, o luăm sistematic, de sus în jos. O luăm cu Putin. Putin la un moment dat nu recunoaște Ucraina ca stat și nu recunoaște poporul ucrainean. El spunea că este o invenție a austro-ungarilor, nu știu cui acolo, a germanilor. Pirul spune că Lenin, de fapt, este cel care a format RSS ucraineană. Ceea ce sigur că este absolut greșit. După care tot el vorbește despre Novorosia, au acceptat această noțiune de Novorosia. Novorosia asta sunt regiunile din sud ale Ucrainei de astăzi, care cândva, pe timpul Ecaterinei, erau numite Novorosia, dar care au intrat bine mersi în componența Ucrainei ca stat independent, amul de la 91 încoace stat independent. Vreau să vă spun că Federația Rusă a recunoscut frontierele așa cum sunt ele. Și știți cine a semnat documentul? În primul rând în 91, atunci când încă era Yeltsin, deci a fost semnat tratatul de la CSE, de la Almata, și acolo la articolul 2 scris că părțile semnatare recunosc integritatea teritorială, a celorlalte părți. Bun, în 2003, nimeni altul decât Putin personal a semnat tratatul de frontieră între Federația Rusă și Ucraina. Deci el a recunoscut că ceea ce și este așa o hartă de 2 metri, 2 pe 2 metri, în care se arată cum trece milimetru cu milimetru, cum trece frontiera. Deci în 2003 el a recunoscut integritatea statului ucrainean, ca să inventeze fel de pseudo-argumente că regiunile de sud erau rusești, că Lenin a cedat pentru acest stat, pentru Ucraina, niște teritorii populate de ruși, că Crimea nu a fost a ucrainenilor și așa mai departe. Acum, noi știți cum, eu sunt istoric, noi studiem istoria ca să o cunoaștem și să privim ce se întâmplă astăzi pentru viitor. Și noi nu studiem istoria ca să spunem ce-a fost și hai să ne întoarcem înapoi la ceea ce a fost. Pentru că dacă am merge pe această cale, înseamnă că trebuie să recunoaștem Imperiul Tataro-Mongol, care se întindea de la Marele Zid Chinezesc până la Marea Adriatică. Deci asta este o cale păguboasă și noi suntem martori a ceea ce se întâmplă. Adică dorința de a reînvia fostele imperii, că Putin asta vrea să restabilească cel puțin URSS, dacă nu Imperiul Țarist, asta înseamnă război și asta, iată, noi suntem martori cu dumneavoastră. Cu regret, Putin începe. El, sigur că cel care de multe ori vorbește de istorie, pe teme de istorie, nu ratează aproape nici o șansă ca să discute și cu ziariștii, și cu Trump, când Trump s-a întâlnit, tot i-a spus acolo de teme de istorie și așa mai departe. Asta tot durează până la un moment dat, până când lumea începe să deștepte că totuși nu este adevăr ceea ce se spune în această propagandă care justifică politica aceasta agresivă a Federației Rusă. Încearcă să se justifice. Și spre final, aș dori să vă întreb, cum vedeți viitorul Republicii Moldova? Niciodată n-am prevăzut astfel de lucruri. Eu cred așa că viitorul nostru este alături de țările popoarele civilizate ale Europei. Eu cred că noi suntem europeni și asta nu știți că dacă am fi algerieni și noi vrem în Europa, ar fi nu știu cum, dar noi suntem europeni. Altceva că noi am fost foarte mult timp sub ocupație străină, rusească, și cei ce am vorbit noi astăzi cu dumneavoastră tocmai despre asta, urmările acestei ocupații și aceste sovietisme și aceste idealizări ale trecutului, ele de acolo se trag. De aceea, noi trebuie să ne debarasăm de această moștenire sovietică. O emisiune specială trebuie să o faci cu monumentele sovietice care ne-au... Nu putem scăpa de aceste monumente. Cu Lenin și cu tancurile astea îndreptate spre Occident, apropo. Tunurile care sunt îndreptate tot spre Occident. Noi vrem Uniunea Europeană, dar tunurile sovietice așa și rămân. Deci, asta ar fi un subiect pentru viitoarea întâlnire, acest război a monumentelor. Și noi mă refer la toți, și conducerea și populația trebuie să susținem acest vector european. Amui, sigur că suntem la o răscruce de drum și vedem cum luptă partidele pentru a veni în Parlament.
Noi am vrea ca să câștige partidele pro-europene și să facă încă un pas. Asta nu înseamnă Partidul Acțiune și Solidaritate, nu facem agitație aici, dar am în vedere un pas real în ceea ce privește integrarea noastră admiterea noastră în Uniunea Europeană, chiar dacă suntem restanțieri acolo, pe aici, pe acolo, dar așa ca un gest împotriva lui Putin, ca un gest de solidaritate cu Republica Moldova. Poate ar fi bine să se urgenteze niște lucruri și pe urmă le reparăm noi. Rămâneți pozitiv că noi totuși suntem pe parcursul european? Da, pozitiv. Eu cred că da. Eu cred că calea întoarsă nu este. Chiar dacă sunt și unii nostalgici după trecut, după ruși. Ascultați, Rusia pierde războiul cu Ucraina. Ei intră în criză economică fundamentală, nu mai iau bani pentru fel de proiecte sociale, totul merge, 40% din buget merge la război și se pare că cheltuielile pentru război vor fi, dacă nu se oprește, bineînțeles, nu încetează acest război. Deci acolo nu ne așteaptă nimic bun. Eu am fost la Tighina, am mormântat acolo o verișoară și în discuții la masa de pomenire s-au dat indicații ca absolvenții liceilor lor din Tighina să treacă la niște școli militare sau militarizate de acolo din zonă ca să fie mobilizați la război. Asta ne așteaptă pe noi dacă nu conștientizăm ceea ce facem. Deci eu cred că calea este bună, noi vrem să trăim în pace, în condiții în care se respecte legea, așa cum este ea. Legile, știți, dura lesă lex, așa spuneau încă în antichitate. Să știm care sunt regulile de joc, să nu ne așteptăm la fel de surpriză, la terorism, la manipulări și așa mai departe. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru interviu. Eu știu că avem foarte puțin timp, dar subiectele de istorie, ele necesită mult mai mult timp și am încercat să mergem așa pe scurt, să încadrăm cele mai mari probleme. Desigur că dacă vom avea ocazia să continuăm emisiunile și cu mare drag o să vă mai invit să mai discutăm subiectele de istorie, pentru că avem încă multe teme de discutat. Exact. Eu aș dori să închei emisiunea aici. Vă mulțumesc tuturor celor care au urmărit până la capăt, au ascultat acest episod și vă îndemn să ne distribuiți, să ne puneți like-uri, comentarii și să ne ajutați ca eforturile noastre să nu fie în zadar, să ajungem la multă lume. Aceasta a fost emisiunea Ecou Critic cu Carolina Buimestru. Pe curând!